Vă salut și bine ați venit pe canalul Crypto România. Astăzi aș vrea să vorbesc despre un nou joc, Play to Airdrop și Play to Whitelist. Este vorba despre The Beacon. Acest joc și-a lansat deja campania de Play to Airdrop, în care puteți să câștigați un whitelist la mintul lor. Acest mint o să se desfășoare pe data de 30. Mai aveți 4 zile la dispoziție. Puteți să câștigați puncte, puteți să completați misiuni, puteți să urcați în rank și primiți reward-uri. Reward-urile sunt foarte importante, deoarece puteți să câștigați medalioane sau moneda Arbitrum. Aceștia distribuie 150.000 de monede Arbitrum. Medalioanele sunt foarte importante, deoarece puteți să câștigați tot medalion legendar, epic, standard. Cu cât este mai rar, cu atât este mai bine. Aceste medalioane le puteți câștiga completând misiuni și invitându-vă prietenii. Main quest line este cea mai importantă, deoarece trebuie să o faceți ca să puteți câștiga un whitelist la acest joc. Foarte importante, deoarece le puteți converti în cufere pe care o să le deschideți și o să vedeți dacă ați câștigat medalioane sau moneda Arbitrum. Haideți să vă și arăt. Eu acum sunt la mine pe cont. Mai am nevoie de 800 de puncte ca să trec la următorul cufăr. După cum puteți vedea, în 2 zile o să se dea startul la mint. Acest mint costă $400, deci este foarte mult, după părerea mea, dar cred că o să merite. Are un hype foarte mare acest proiect pe Twitter. Deci haideți, uitați aici la chest. Eu deja am un medalion legendar, am și unul common, am și unul rar. Deocamdată n-am epic și n-am nici mystic, dar este foarte important să fie o raritate cât mai rare, ca să zic așa. Nu am primit niciun pouch de Arbitrum, mai mult puncte, din câte puteți vedea. Aici sunt referalii, aveți și side quest-uri pe care puteți să le faceți să câștigați iară puncte. Aveți weekly dragons, în care dacă nu aveți NFT-ul lor cumpărat de pe marketplace, nu știu cât vă recomand să vă jucați. După cum puteți vedea aici, for free players, o să câștigați doar common, cosmetice și cam atât. Doar pentru cei care au caractere, pentru ei este mai mult avantaj. Aici vă puteți vedea nivelul. Eu deja sunt level 16 Vanguard. Eu zic că mai aveți timp 4 zile ca să vă jucați și să strângeți cât mai multe puncte, după părerea mea. Aici vă spune, aici este rolul whitelist-ul. O să fie în 2 etape. Prima pentru cei care au NFT holders, iar a treia se duce la cei care și-au făcut misiunile, cei care au făcut misiunile. După cum puteți vedea, sunt 3. Alocarea tokenelor o să fie distribuită în funcție de rankuri. Cu cât ai rankul mai mare, cu atât ai un potențial mai mare să câștigi tokenurile. Și după părerea mea se merită, zic să încercați, măcar atât, să vedeți câte puncte puteți să obțineți. Am să vă las un link în descriere cu jocul și cam atât. Vă las și ne vedem la videoclipul următor. Vă salut!